Suntem la mănăstirea Prislop. Fetele și-au luat fuste, pentru că aparent nu poți intra ca femeie aici în pantaloni. Și la intrare se găsesc niște fuste, niște șorțuri. Și arată cam așa. Cum e totul să trăiești aici, îți dai seama? Nașpa. Hai mă, Ana, ia să te las o săptămână aici. Mă, cred că aș fi alt om după. Da, cu totul și cu totul alt om, mult mai disperat să faci anumite lucruri. Cum ar fi să trăiești. Aerul aici este incredibil. Aș lua niște aer din ăsta la București, să-l țin în apartament. Am borcan ceva. Nu, pe bune, e foarte, foarte fresh. Te umple cu energie așa. Atât de drăguț au făcut. Și ce bine întreținută e, renovant. Da. Arată, mamă, sau e mega complex turistic. Din nou o zi superbă, redescoperă România 2011. Cu soare, cu zăpadă, cu vânt, cu frig. Numai să nu plouă. Lemne aici pentru foc. O fântână. Și multe mici mănăstiri. Clopotnița, acolo sus. Ana Bulgar și Bogdana în ipostaze rar întâlnite pe internet.